Dragă suflet stelar, experiența pe care o trăim aici, în această densitate, este în mare parte una mentală. Nu pentru că mintea ar fi mai importantă decât sufletul, ci pentru că ea este primul filtru prin care percepem orice lucru. Mintea etichetează, judecă, clasifică, compară. Spune, aici e bine, aici e rău, aici ești în siguranță, aici nu. Ea creează povestea despre viață înainte ca viața să ajungă în spațiul conștiinței pure. Dar sufletul vede fără să judece, știe fără să explice, simte fără să aibă nevoie de logică. El cunoaște deja traseul, lecțiile, direcția. Știe ce nu îi mai servește și ce îl cheamă mai departe. Iar noi, ca spirite întrupate, am ales tocmai această lume densă, pentru că aici iluzia pare reală, iar identificarea cu mintea este atât de puternică încât doar prin depășirea ei ne putem aduce cu adevărat aminte cine suntem. Am venit aici ca să traversăm arhetipurile minții, nu să fim captivi în ele, să simțim frica, fără să devenim frica, să vedem povestea, fără să fim povestea, să recunoaștem vocea critică, protectoare, logică, analitică, fără să credem că ea este identitatea noastră. În această densitate, mintea e ca un copil. Învață prin repetiție, prin tipare, prin reflexe de supraviețuire. Ea încearcă să păstreze ceea ce știe, să mențină cunoscutul. Dar sufletul vrea să se extindă. De aceea simțim uneori tensiunea dintre limitare și expansiune. Este dialogul dintre minte și spirit. Și totuși, în această densitate, mintea este cea pe care o simțim cel mai des, cel mai puternic, cel mai zgomotos. Ea este cea care ne ține pe loc, nu pentru că ar fi rea, ci pentru că e construită să se repete, să se protejeze, să păstreze cunoscutul. Mintea funcționează prin tipare, prin rutine, prin convingeri care pot fi atât de strânse încât uităm că le putem desface. De aceea, secretul acestei vieți nu este să distrugem mintea, ci să lucrăm cu ea, nu din ea. Să o facem aliată, nu gardian. Să o învățăm să țină pasul cu evoluția spiritului, nu să rămână blocată în fricile trecutului. Maestrul interior nu este cel care închide mintea, ci cel care o privește cu claritate. Cel care spune, te văd, îți recunosc tiparul, dar nu mă definesc prin el. Cel care lucrează împreună cu mintea, nu cel ce acționează din mental. Adevărata artă este să-ți educi mintea să devină aliatul sufletului, să o înveți să se adapteze la ritmul spiritului, să o reconfigurezi
de fiecare dată când rămâne în urmă. Să o reprogramezi atunci când un tipar te trage înapoi. Și să înțelegi că acest proces este unul continuu, pentru că evoluția nu se încheie niciodată, ci doar se rafinează. Noi nu am venit aici pentru a anula partea umană, ci pentru a o transforma, pentru a o aduce în armonie cu ceea ce suntem, dincolo de formă, pentru a ne aminti că mintea este doar o lentilă, iar sufletul este lumina dincolo de ea. Și acum, după ce ai lăsat toate aceste înțelegeri să respire prin tine, te invit să rămâi o clipă în tăcerea inimii tale, acolo unde răspunsurile nu se grăbesc și nici nu cer nimic în schimb. Așadar, dragă suflet stelar, cât din viața ta trăiești identificându-te cu mintea și cât lași sufletul să atingă adevărul său? Indiferent ce răspuns apare, amintește-ți ceva esențial. Puterea de a schimba realitatea ta nu se află nici în cuvinte, nici în circumstanțe, nici în ceilalți. Ea trăiește înăuntrul tău, ca o lumină care nu s-a stins niciodată. Tot ce este cu adevărat necesar este să așezi mintea în inimă, să permiți gândurilor să se odihnească în spațiul mai larg al simțirii, să lași logica să se topească în blândețe, să te așezi în acel loc unde totul devine mai clar, mai simplu, mai adevărat. În inimă totul se limpezește, ca după o ploaie ușoară. Acolo, experiențele nu mai par grele, ci pline de sens. Acolo, întâlnești liniștea cu care sufletul tău a ales tot ceea ce trăiești acum, cu mult înainte ca forma ta să prindă viață. Și poate că tocmai acolo, în această coborâre în inimă, începe amintirea a ceea ce ești cu adevărat. Cu iubire mă înclin pentru tot ce-am ales să fii.